Bună, tată, mamă, frați și surori. O să continui astăzi să discut despre legăminte. Și, de fapt, până acum, deci cele primele 7 părți, ca să spun așa, au fost mai mult centralizate asupra Vechiului Testament, asupra Vechiului Legământ și istoria Vechiului Legământ, Vechiului Testament, practic. Pe foarte scurt am relatat data trecută ce s-a întâmplat la începutul Noului Testament cu Isus și ce a făcut el. Și acum o să discutăm puțin mai în adâncime care a fost rolul lui, de fapt, al Vechiului Testament, al legii, ca să spun așa, că este reprezentat de legea dată prin Moise și cum Noul Testament este mult superior legii, da? Și cum noi obținem dreptate fiind în legătură cu Dumnezeu, să fim drepți în fața lui Dumnezeu prin ceea ce Isus a făcut pentru noi, nu prin ceea ce noi facem pentru El. Da? Și o să am multe scripturi, o să intrăm în detalii puțin, dar lucrurile astea sunt extrem de importante pentru că sunt aplicabile nouă astăzi. De aceea, deci, Vechiul Testament nu a fost pentru noi, nu este pentru noi, dar învățăm din el, o să arătăm scopul lui, dar Noul Testament este pentru noi. Deci, aplicabilitatea lui este esențială nouă astăzi. Și dacă înțelegem lucrurile astea, ne putem raporta la Dumnezeu prin acest Nou Testament pe care El l-a creat pentru noi și putem să avem o relație foarte bună între noi și Dumnezeu, da? Pentru că El a creat toate mijloacele posibile ca să avem acea relație. Da? Ok, să intrăm în Scriptură atunci și o să încep în Romani, capitolul 3, versetele de la 19 până la 24. Deci aici spune, să se citesc, da? Și spune așa: știm că tot ce spune legea, deci ne referim la legea din Vechiul Testament, legea dată prin Moise, le spune celor ce sunt sub lege, pentru că orice gură să fie închisă și întreaga lume să fie găsită răspunzătoare sau vinovată înaintea lui Dumnezeu. Deci aici spune foarte clar, în primul rând, legea nu e dată pentru cei care nu sunt sub lege. Noi n-am fost sub lege, deci cei de astăzi. Da? Este a fost dată pentru evrei să fie un fel de exemplu pentru noi. Da? Și acum de ce? Care a fost scopul? Spune ca orice gură să fie închisă. Adică nimeni nu poate să spună eu sunt cel care sunt drept în fața lui Dumnezeu, pentru că eu nu greșesc. Nu, dacă n-ai lege, deci legea a spus să nu ucizi, să nu minți, să nu furi, să nu, deci cele 10 porunci, da, să nu comiți adulter și așa mai departe, care sunt cele 10 porunci, plus încă foarte multe altele, da, 633 de legi sunt de fapt. Și a dat toate aceste legi ca să ne arate practic de ce, pentru că toți suntem răspunzători în fața lui Dumnezeu și toți suntem vinovați. Deci absolut fiecare dintre noi am încălcat legea, despre asta este vorba. Și apoi spune căci nicio ființă nu va fi îndreptățită înaintea lui prin faptele legii, deoarece prin lege vine cunoașterea păcatului. Și ne spune clar, deci care e scopul legii? Ca să cunoaștem că păcătuim. Dacă nu am avea legea, n-am ști că păcătuim. Ei, astăzi văd lucrul ăsta în mulți oameni, deci foarte simplu, deci discut cu anumiți oameni și vorbim despre iad și rai, da? Pentru că lucrurile astea sunt reale, se vor întâmpla, după ce murim în fața lui Dumnezeu și vom ajunge în iad sau în rai. Și asta e alegerea noastră, dar oamenii trebuie să știe. Deci am discutat cu un om și spunea, eu cred că ajung în rai. Și am spus, de ce? Păi am făcut mai mult bine decât rău. Ăla nu e standardul. Deci standardul nu este dacă ai făcut mai mult bine sau rău, trebuie să fii drept, trebuie să fii perfect. Niciunul dintre noi nu este. Și atunci, deci noi trebuie să obținem perfecțiunea prin Isus, dreptatea prin Isus, nu prin faptele noastre. Despre asta este vorba. Să mergem mai departe, în versetul 21. Spune așa: dar acum, ideea este, independent de lege, a fost arătată o dreptate oferită de Dumnezeu, despre care depun mărturie legea și profeții. Și acum deci este separat, independent de lege este oferită această dreptate. Și anume dreptatea oferită de Dumnezeu prin credința în Isus Hristos. Deci cum devenim noi drepți? Prin credință în Isus. Deci noi credem ceea ce a făcut Isus pentru noi. Credem că e Fiul lui Dumnezeu, că a murit, că a înviat, că se șade la dreapta Tatălui și îl facem Domn. Când luăm această decizie, devenim drepți în fața lui Dumnezeu. Deci prin credință în Isus Hristos, pentru toți cei care cred. Deci pentru cine e această dreptate? Pentru cei care cred. Nu este nicio deosebire, căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Toți, aici se referă, nu e între evrei sau greci sau orice alte nații pe lumea asta, cu toții am păcătuit. Și acum îi spun în versetul 24, ei sunt îndreptățiți fără plată prin harul lui, prin răscumpărarea care este în Isus Hristos. Deci, din nou, suntem îndreptățiți nu pentru că am făcut noi ceva bine, ci pentru că Isus a făcut, practic, El a mers pe cruce și a plătit pentru ceea ce noi
trebuia să plătim. Da? Deci a plătit pentru păcatele noastre. Să mergem mai departe în acest verset, în același capitol, Roman 3, versetul 28, spune așa: căci noi credem că un om este îndreptățit prin credință fără faptele legii. Deci este foarte clar această îndreptățire. Deci noi suntem făcuți drepți, din nou, nu prin ceea ce facem noi, ci prin credință. Da? Să mergem mai departe. În Gălăteni, capitolul 2, versetul 16, spune următorul lucru: știm că un om nu este îndreptățit prin faptele legii, ci prin credința în Iisus Hristos. Exact același lucru. Deci, dar vreau să vă dau mai multe scripturi ca să vedeți adevărul spus din mai multe scripturi. Da? De aceea și noi am crezut în Iisus ca să fim îndreptățiți prin credința în Iisus, în Hristos, și nu prin faptele legii, deoarece nimeni nu va fi îndreptățit prin faptele legii. Este foarte, foarte clar. Deci legea n-a fost dată ca să urmăm legea, să facem toate lucrurile corecte și să fim îndreptățiți în fața lui Dumnezeu, să avem o relație cu El sau să mergem în rai la sfârșitul vieții. Nu. Legea din nou a fost dată ca să ne arate că noi, de fapt, suntem păcătoși, da? Și avem nevoie de un salvator. Despre asta este vorba. Mergem mai departe. Acum în Gălăteni, capitolul 3, să mergem din versetul 10 până la 14, să citesc aici, și spune așa: căci aceia ce se bazează pe faptele legii sunt sub blestem. Deci aici e important, pentru că cunosc oameni care spun: nu, noi trebuie să urmăm legea. Dacă urmăm legea, spune, ești sub blestem. Căci deoarece este scris: blestemat este oricine nu stăruiește să împlinească toate lucrurile scrise în cartea legii. Deci foarte atent să fiți. Deci nu numai anumite, ci toate lucrurile care sunt scrise. Da? Asta sunt toate legile. Este clar că nimeni nu este îndreptățit înaintea lui Dumnezeu prin lege, pentru că cel drept va trăi prin credință. Iar legea nu se bazează pe credință, ci ea spune: cel ce face aceste lucruri va trăi prin ele. Acum, în versetul 13, am discutat despre lucrurile astea, dar din nou aici este: Hristos ne-a răscumpărat de sub blestemul legii, devenind blestem pentru noi. Căci este scris: blestemat este oricine i-a târnat pe lemn. Pentru ca în Hristos Iisus binecuvântarea dată lui Avraam să vină asupra neamului, ca să primim prin credință Duhul promis. Din nou, deci, sub lege suntem blestemați, cei care sunt sub lege. Este un blestem. Da? Și acum Iisus a venit și ne-a răscumpărat. El a devenit blestem pentru noi, de fapt. Și atunci binecuvântările lui Avraam sunt ale noastre. Și am discutat lucrul ăsta mai în trecut, dar vreau ca aici să leagă foarte bine. Da? Să mergem mai departe acum. În același capitol, în Gălăteni, capitolul 3, versetul 19, spune așa: care este atunci scopul legii? Deci este foarte clar. Este întrebat aici el întreabă și dă răspunsul imediat Pavel. Da? Spune: ea a fost adăugată pentru a arăta ce este încălcarea legii, până când va veni sămânța celui căruia i-a fost făcută o promisiune, adică Iisus. Legea a fost dată prin înger, printr-un mijlocitor. Deci care este scopul legii? Din nou, a fost adăugată pentru a arăta ce este încălcarea legii. Deci a fost dată ca să vedem că noi încălcăm legea. Ăsta e scopul ei, să ne arate tuturor că nu putem fi perfecți. Da? Deci ne arată, stai așa, spui: ai mințit vreodată în viața ta? Da? Am discutat cu prietenul meu care spunea mai devreme. Dacă ai mințit vreodată în viața ta, ce înseamnă că ești? Dacă minți, ești, și a spus singur, da, mincinos. Ai furat vreodată, nu contează, trebuie să furi o mașină sau poți să furi un ac, poți să furi o hârtie, da? Este actul de a fura. Ai furat vreodată în viața ta? Mi-a spus: da, am furat. Păi și atunci dacă ai furat, ce ești? Un furăcios, da? Mai departe, că Iisus spune să nu comiți adulter, spune legea, dar Iisus spune să nu te uiți la o femeie cu un gând necurat, că atunci ai comis adulter în inima ta. Și am spus că te-ai uitat vreodată la o femeie cu un gând necurat? Da, bineînțeles. Da? Păi și asta ce te văd? Deci înseamnă că ești ai comis adulter în inima ta. Și așa mai departe. Poți să mergem prin toate legile și, de fapt, dacă suntem sinceri, le-am încălcat pe toate. Da? Și atunci spun: cum poți tu să te înfățișezi în fața lui Dumnezeu spunând că meriți să ajungi în rai? Nimeni dintre noi nu merită să ajungem în rai. Da? Și asta e ideea, asta este scopul legii, și să ne arate clar că noi nu merităm lucrul ăsta. Niciunul dintre noi nu poate să ajungă în relație cu Dumnezeu sau în rai prin faptele Lui, pentru că cu toții am păcătuit. Da? Mai departe, să mergem în următoarea scrisură, în Galateni, din nou, capitolul 3, versetele 23 până la 25. Spune așa: înainte de a veni credința, noi eram sub paza legii.
închiși pentru credința care urma să fie descoperită. Deci, din nou, legea a fost dată ca să ne păzească într-un fel. Astfel, legea a fost îndrumătorul nostru spre Hristos, pentru ca noi să fim îndreptățiți din nou prin credință. Dar acum, după ce a venit credința, nu mai suntem sub îndrumătorul acesta. La ce se referă? Cine este acest îndrumător? Da, deci aici este vorba de cultura timpului respectiv și îndrumătorul era, deci nu era cum a venit profesorul, da, sau învățătorul. Deci erau oameni care erau ținuți sub se spune, autoritatea acestui îndrumător, ca să zic așa, și ei aveau grijă de ei ca să nu iasă să nu fie insubordonați, să spun așa, da? Și ei luau pe acești copii, să înțelegi, de la părinții lor sau de unde și duceau la învățător, la profesor, unde trebuiau să învețe. Legea exact asta face, ne-a dus, deci în ziua de azi pentru noi, deci mai vine cineva care îți ia copiii și îi duce la școală. Deci în America sunt autobuze speciale care sunt plătite de stat ca să-ți ia copiii de acasă, să-i ducă la școală, unde învață. Da? Deci acel îndrumător ar fi cineva care are grijă de copiii tăi până îi duce la învățător sau la profesor, cei care îi învață de fapt. Iisus este profesorul nostru, Iisus este învățătorul nostru, este Noul Testament, este noul legământ și legea a făcut suficient ca să reține că dacă nu era lege și nimeni, deci a fost în Vechiul Testament, era spus dacă nu știau că trebuie să nu comită păcate, deci ceea ce s-a întâmplat până a fost dată legea prin Noe, dacă vă duceți aminte, am discutat, deci toată lumea a fost păcătoasă și au păcătuit îngrozitor, astfel încât Dumnezeu a trebuit să distrugă tot pământul, toată lumea, toate viețuitoarele pământului aproape, da? Și l-a salvat pe Noe, soția lui, cei 3 copii și soțiile lor, deci numai 8 suflete au fost salvate de pe tot pământul. Deci acolo se ajunge dacă nu avea lege, dacă nu aveau lege și nu știau să discearnă dintre ceea ce e bine și ceea ce e rău. Deci legea în sine nu este rea, legea este bună. Da? Legea ne arată cum să trăim. Problema este că pentru că natura umană e păcătoasă, pentru că vine din Adam și nu poate, fără ajutorul Duhului Sfânt, să trăiască în conform cu legea. Da? Despre asta este vorba. În fine, să mergem mai departe acum. Și acum, pentru noi astăzi, că asta e important, deci am să citesc acum în prima scrisoare către Timotei și arată din nou care este scopul, cum folosim noi legea astăzi. Și spune așa în 1 Timotei, capitolul 1, versetele 8 până la 11. Este Pavel cel care vorbește și spune, știm că legea este bună. Deci legea nu este rea. Legea e bună dacă cineva o folosește corect. Deci cum este să folosim legea corect? Știm de asemenea că legea nu este făcută pentru cel drept. Acum, cine sunt cei drepți? Cei care l-au acceptat pe Iisus ca pe Domnul lor, devenind drept prin credință. Deci atunci legea nu ni se aplică. Dar pentru cine se aplică? Ci pentru cei fără de lege și pentru cei răzvrătiți, pentru cei neevlavioși și pentru cei păcătoși, pentru cei lipsiți de sfințenie și pentru cei lumești, pentru ucigașii de tată și ucigașii de mamă, pentru ucigașii de oameni, pentru desfrânați, pentru homosexuali, pentru negustorii de sclavi, pentru mincinoși, pentru sperjuri și pentru orice altceva care este împotriva învățăturii sănătoase, potrivit cu Evanghelia slăvită a binecuvântatului Dumnezeu care mi-a fost încredințată mie. Acum, Pavel practic spune următorul, deci legea nu este pentru un om drept, care este creștin, deci dar legea este foarte bună când o aplicăm cei care nu sunt născuți din nou, care nu sunt creștini, să le arătăm că au nevoie să-L primească pe Iisus, pentru că de-aia am vorbit cu prietenul și am spus, dacă ești mincinos, ești furăcios, ești adulter, adică asta e natura ta și prin lege poți să-i arăt unui om lucrul ăsta și atunci îi arăt. Deci nu ai cum să fii în prezența lui Dumnezeu când asta e natura ta păcătoasă, când ești un păcătos. Și asta suntem cu toții, dar până să ne naștem din nou. Și atunci arată necesitatea primirii lui Dumnezeu în sufletul nostru și acceptarea salvării care este prin credință. Asta este scopul legii și ne arată aici foarte clar. Deci nu este din nou pentru cei născuți din nou, nu este pentru creștini, este pentru cei care ei cred că sunt drepți în fața lui Dumnezeu fără Iisus Hristos. Și atunci iei legea și le arăți că ei au încălcat legea. Deci nu pot, deci e imposibil pentru ei ca să ajungă în prezența lui Dumnezeu dacă nu e cineva care plătește pentru păcatul lor și atunci prin credință asta se întâmplă. Deci noi credem ce a făcut Iisus pentru noi și atunci prin credință acceptăm acest
dar divin care este salvarea, care este mântuirea și atunci suntem spălați de păcate prin sângele Lui și putem să intrăm în prezența Lui Dumnezeu și să petrecem o veșnicie alături de El în prezența Lui în rai după ce murim, dar după ce ne despărțim de acest trup din această lume. Și asta este scopul, din nou, ăsta este scopul legii și este un scop foarte bun. Da? Că dacă n-am ști legea, n-am ști că suntem păcătoși. Dacă nu știm când suntem păcătoși, nu știm că avem nevoie să fim salvați, să fim mântuiți. Da? Și trebuie să fim mântuiți, trebuie să ne naștem din nou ca să fim în prezența și în familia lui Dumnezeu. Bun, ne oprim astăzi și o să continuăm data viitoare. Multă sănătate și pe curând. La revedere!